Unde salutători și ne găsim la un nou episod de mic, un episod mai special în care vreau să vă anunț ceva în legătură cu pentru episodul anterior de Sun. Lăsați niște challenge-uri în comentarii. Am lăsat și eu acolo un comentariu în care am cerut să îmi lăsați challenge-uri pentru episodul viitor. Astăzi chiar am vrut să fac acele challenge-uri lăsate, dar nu am mai apucat. Deci efectiv nu mi-am dat seama de ele. Dar ideea este că cred că mâine fac unul de Eurotrack. Nu. Mâine... Aoleu, s-a închis. Oare mai filmează? Mâine fac un episod de da, poate unul de Eurotrack după 5, 6, cam pe la 6 va apărea un episod de Eurotrack, iar unul de Minecraft am eu o mapă pregătită care vă dau pe spate mare penitenciar. Nu dau spoilere mai mult. Da, deci mâine v-am zis programa. Nu știu sigur, deci vă anunț cam așa că, mă scuzați, ne vom face și noi un program după școala mea. Luni și marți vor apărea la ora 1 și ceva, în jurul orei 1, nu pe la 2, nu pe la 3, la 1. Deci la 1 nu știu câte minute, poate să fie 1 și 1 minut sau 1 și 59 de minute, dar va apărea la ora 1. Da, ora 1 și marți. Luni și marți, cam ora 1 în jur, iar miercuri, joi și vineri vor apărea, nu știu, miercuri, joi și vineri vor apărea de la ora 12, în jurul orei 12 și jumate, 1 fix, cam așa. Sâmbătă, duminică, ce pot spune? Sâmbătă, duminică mă gândesc că apare așa, gen pe seară sau ori pe la 9-10, ori pe la 9-10 seara. Depinde. Sâmbătă și duminică, dacă... Oricum vor apărea de vreme, dacă va mai apărea și ceva, cum mă joc eu cu băieți online, ceva, dacă o să joc ceva online, va apărea seara. Dacă joc ceva single player, s-ar putea să apară pe la... tot 12. Tot în jur de ora 12. Și am văzut niște aprecieri la videoclipuri chiar mai mult, așa mi s-a părut mie, chiar mai mult. Și vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru susținerea la 109 videoclipuri mai nou. Cu tot cu ăsta, cred că 109. Și chiar vă mulțumesc și este un episod de CSGO pe canal, care, bineînțeles că nu l-am jucat eu pentru că eu nu am jocul. Uitam prin partajare la Justiu Ionescu, am să las canalul în descriere, am lăsat canalul în descriere și videoclipul de CSGO și mai are un băiat, i-am uitat numele, o să-l lași pe lui în descriere. Ștefan Țurcanu. Iar Ștefan Țurcanu. Îi voi lăsa și lui canalul în descrierea acestui videoclip. Să vă prezint mapa Minecraft în seara asta. Nu mai ce prezenta mâine. Da, deci ca a fost cu acest episod, eu am fost Mihniciul și până data viitoare v-am salutat.